când ești în patria vinului de Porto, în Porto, și ai desfăcut și tu o sticlă de vin și ai vărsat pe tot cerul. Mă scuzați. Gata. Să stai gâtul? Salutare prieteni, soarele a pus peste Porto cu noi aici de față, într-un restaurant deosebit de-a dreptul, o tavernă în stilul clasic portughez, am zice. Unde suntem? Suntem la Casa Express sau Express. Espresso. Casa Express. E o bodegă, efectiv o bodegă. Și am venit aici, tu beers. Dois. Așa. E o barieră lingvistică pentru că oamenii de aici sunt în vârstă. E o tavernă clasică cu niște ospătari, cu niște chelneri vechi, dar din ce am citit, super bună mâncarea și toată lumea o recomandă și ieftină, super ieftină. Da, 7 euro costă. Ce mâncăm noi? Noi o să mâncăm ceva ce se numește a Transmontana, care înseamnă Transmontana, care e din meniul zilei. Da, care e ceva cu porc și beans. Cu fasolică. Și am mai luat și... Deci o mâncare de fasolică cu porc. Așa. Hai, citește tu că ai gura mai mare. Și am luat aleira cu orez, cartofi prăjiți și ou. Iar aleira asta de fapt este un cârnat portughez care e făcut din mai multe tipuri de carne. Porc, miel, pui și inclusiv pâine conține. Iar porția asta costă 7,50 euro. 7,50 euro și 7 euro cealaltă porție cu fasolică. Suntem curioși. Deci am văzut la vecini aici, arată super bine mâncarea. Bine, și noi suntem... Din poze. Și din poze. Și foame de murit. Și noi suntem leșinați. Dar am tot căutat, am zis unde să mergem. Inițial vreau să mergem să mâncăm pe Francesinia, dar am zis hai că mergem mâine la Francesinia. Hai să încercăm astăzi niște mâncare portugheză tradițională, clasică, ce mănâncă ei aici. Și am găsit fix în centru, fix aproape de noi, la o rugătură de băți, restaurantul ăsta. Doar că nu e foarte bine semnalizat și puteam să trecem pe lângă el, că ne tot uitam unde l-am pus eu pe hartă, era nimic.
cum arată el? Noi aici suntem poziționați chiar lângă ușă, lângă intrare, pentru că n-am găsit loc. Între timp s-au mai eliberat locurile. Aici e deja 8 seara. Hai să filmez un pic și localul. Asta e una din încăperi. Așa arată, acolo se prepară, mă rog, de acolo vin bunătățile. Așa arată localul. Și mai este încă o încăpere pe partea cealaltă. Acolo e mai așa, mai pe fast food un pic. Se mănâncă la bar, aici e mai pe stil restaurant. Deci am zis că se găsește greu pentru că cele două intră de fapt comunică și nu scrie nicăieri sus o sigură să vezi cum se numește. Ne-am luat mai mult după poze. După poze. Scrie pe o copertină undeva, scris mic, Casa Express, dar greu de dibuit. În orice caz, hai să vedem când ajungem mâncarea și cum o să fie. Așteptăm și 2 beri, că porcul merge și cu bere și mai povestim după aceea. Băi, în primul rând că servirea e ireproșabilă. Doar ce am terminat de filmat introducerea și au și venit preparatele, incredibile. Cred că 30 de secunde a durat. Hai să vedem ce ne-au adus. Aici avem aleira, deci cârnatul ăsta, cu oul, cu orezul și cu cartofii french fries. Aici este fasolica. Care arată foarte bine și miroase superb. Chiar da. Și o fasolică de asta roșie. Stai că mi-e frică să nu dau pe jos. Așa, bericeaicele mi se pare super tare că deși e un bar, n-ai dat nici 2 bani, servirea e reproșabilă. Și într-adevăr există bariera de comunicare că bătrânei nu prea știu engleză, dar au înțeles din prima ce am vrut, le-am arătat meniul, au înțeles și cu berea instantaneu. În orice caz, super tare și îmi place că ne-au adus la fiecare câte o farfurie, astfel încât putem să împărțim, să gustăm din fiecare, nu trebuie să ne chinuim. Foarte șmecher. Încă o dată, hai să vedem cum sunt și preparatele și pe urmă revenim la final cu o recenzie. Let's go! Prieteni, o singură vorbă am să vă zic. De câte ori sunteți la cumpănă, să zic, sau vă îndoiți de ceva, doar ascultați-vă instinctul. De ce spun asta? Pentru că asta am făcut și noi și am venit aici. Ăsta este Casa Express. Am făcut asta pentru că ne-am ascultat instinctul, deși inițial voiam să facem să mâncăm altceva. Am zis, hai să intrăm totuși în bodega asta amărâtă, care arată amărât, sărăcăcios. Dar noi știm din experiența de până acum că întotdeauna cea mai bună mâncare pe care am mâncat-o vreodată a fost de zona asta de restaurante sau de bodegi. Pentru că aici prețurile sunt întotdeauna ținute mici, pentru că sunt oameni în vârstă cu experiență, bucătărese vechi de obicei, sunt bucătărese cu experiență care au gătit probabil la cantine din astea mari și prețurile sunt ținute jos, nu arată senzațional, nu sunt decorate sau ceva design de interior, wow, așa, pur și simplu cât mai jos prețurile, dar calitatea mâncării și Bine, și e mâncare tip, ce ai putea să-ți gătești acasă, nu sunt fonfleuri. Exact. Da. E mâncare pe care ar face-o mama aia, bunica. Da, o bunicuță. Dar bunica să știe că bunica face cea mai bună mâncare, e și vorba aia, găina bătrână face ciorba bună. Aici, cum să spun, a fost excepțional. Din punctul meu de vedere, 2,5 stele Michelin. Asta pentru că, să zicem, ok, că designul interior, da, ok. Eu zic 2. Oana zice 2, eu merg pe 2,5. Servirea rapidă, ok, trecem peste problemele de limbă, că na. Dar, atenție, la final a venit domnul care ne-a servit, în vârstă, probabil undeva la 60, și cred că avea vreo 70 de ani. 70. Bine pe 70. Cred că vreo 70 ceva de ani. Mergea destul de șontâc așa, să ne întrebe într-o portugheză, bom, a fost bom, super bom, extra bom, very good, the best. A înțeles omul, s-a bucurat, i-am zis veniți și mâine. Poate nu o să venim mâine, dar măcar să simtă bucuria aia, că într-adevăr ne-am simțit bine și a costat super puțin, 17 euro.
17 euro am dat pe 2 beri imperiale, super bune. Imperial, berea pe care am mai băut-o aici în Portugalia, foarte bună, mai mergem în față. Iar meniul ăsta, porcul, zi de porc. Da, nu, mâncarea extrem de bună. Zi de porc, cum a fost porcul ăla? Super, ți se topea în gură. Fraged, extraordinar, extraordinar a fost. Deci eu efectiv am amestecat osul. Pentru că era atât de fragil, era ca un stinco din ăla italienesc. Era un ciolan de fapt în fasole, cu puțină vărzică, cu cârnăcior ca să dea și aromă. Senzațională mâncarea aia de fasolică. Mi-a plăcut mult de tot. Ca să nu mai zicem de cârnăciorul ăla care... Cârnăciorul ăla într-adevăr. Zi. Foarte gustos și nu cred că am mai mâncat, n-am mai simțit gustul ăsta la un cârnat. Exact. Chiar special. Exact. S-a simțit carnea de porc adevărat. Și Cartofi cu orez. Și cartofi Da, cu orez. e prima oară când am mâncat cartofi cu orez, așa, combinați. Și cu un ou ușor. Dar cârnatul, atenție, și a fost o fază funny pentru că ne uitam la cârnat și cârnatul avea chestia aia, cum se cheamă, nu etichetă. Era... Chestia aia metalică, atunci când sunt prinși mai mulți cârnați la un loc, o chestie metalică pe o sfoară, avea și chestia aia. Așa, era acolo. Probabil n-a omis să o scoată. Și eram, băi, fii atent, are ștanța asta, mă rog. Ceea ce, da, asta arată că cârnatul e un cârnat de calitate. Impresionant și impresionat am fost și eu și Oana dar încă o dată țineți minte, ascultați-vă instinctul, prima lecție. În orice moment în care vă îndoiți de ceva, instinctul e primul lucru. Pe urmă, dacă mergeți să mâncați și căutați să mâncați, mergeți pe bodegile astea. Bine, vă și uitați un pic pe net, vedeți care-i treaba, că nu te duci la prima bodegă și aia e. Și dacă e și aglomerat, exact cum era acum, când am intrat noi, n-aveam loc unde să stăm, deși era... Un mare de persoane. Exact. Termină de mâncat, pleacă, vin altele. Și cum ai spus tu, conceptul lor, că probabil lucrează câteva ore. Nu, păi și scrie oricum. Scrie pe Google Reviews că au deschis la 12, au adică masa de prânz, Da. nu știu cât ține, probabil vreo 2 ore, presupun. Pormă închid. Pormă închid și deschid la 7. Și deschid iar la 7, cu meniurile, adică au deja mâncarea deja pregătită, o țin doar călduță și foarte, foarte, foarte bună. Da. Și ăsta e un model de business practicat în mai multe țări și mai multe restaurante, dar bodega asta senzațională. Veniți la Casa Express, țineți minte, Casa Express în Porto, senzațional. S-ar putea să mai revenim și noi mâine, nu știu, să vedem. Francesini, alea, vedem. Mai avem chestii de gustat, Mai avem. dar dacă rămânem în pană de idei, revenim. Da, foarte tare, foarte tare. Foarte tare. Luați cu pâinică și cred că ne vedem de-abia mâine. Acum se termină seara. După ce ai mâncat mult, bun și ieftin, ăștia suntem noi acum. Love Life și Costa.